Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc că sunteți minunați. Astăzi voi face previziunile pentru ziua de vibrație 18, să vedem ce mesaje ne apar, cum ne putem ajuta de vibrația acestei zile. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați și ce nu, lăsați deoparte. Mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, ca de fiecare dată, pentru mesaje, sprijin și suport. Iar celor care acum m-ați găsit pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu mesajele, vă invit să vă alăturați acestei frumoase comunități, să vă abonați și să apreciați acest clip, întrucât mă ajută în munca mea aici pe YouTube. Așadar, să vedem despre ce este vorba. Astăzi voi parcurge energia la nivel general, pentru că asta îmi permite să vă mai spun câte o informație de care nu am timp într-o citire pe zodii. Dar vom relua și citirile pe zodii, desigur, așa nu ne plictisim niciodată. Energia acestei zile este una importantă. Avem ca arcană Luna. Luna ne vorbește despre subconștient, desigur, și despre modalitatea în care noi scoatem la suprafață emoțiile adânc aflate în mintea noastră, despre care fie am uitat, pe care fie le-am îngropat pentru că ne apărăm de durere. Sau vrem să dăm uitării, am vrut să dăm uitării evenimente care ne-au creat disconfort. Luna, în esență, vorbește și despre feminitate și despre intuiție. Vorbește și despre manifestare, dar vorbește și despre ceea ce este tăinuit, nespus, despre mister și despre frică. Vom avea în această săptămână și luna plină din Capricorn. Prima dintre ele, căci avem 2 luni pline consecutive în acest semn, care evident că sunt în strânsă legătură cu tranzitul lui Pluton prin Capricorn, pe care l-am avut încă din 2008 până anul acesta. Prima lună plină din Capricorn se produce la primul grad, iar cea de-a doua, în iulie, se produce la ultimul grad de Capricorn. Noi trăim în această perioadă un ultim zvâc, o ultimă șansă să încheiem ceva ce are legătură cu ceea ce înseamnă arhetipul Capricornului în viața noastră. Așadar, această zi va fi în strânsă legătură cu cea de 22, când se va produce prima dintre aceste lunații în semnul Capricornului, pe semne că ne arată cum să scoatem din noi tot ceea ce doare, cum să alchimizăm. Luna se regăsește în acest moment în semnul Scorpionului, care vorbește despre alchimie, despre subiecte tabu și despre mister, despre ceea ce ne este frică să atingem sau să scoatem la suprafață, să punem pe masă, pentru că poate doare sau poate acolo există o mică traumă sau un mic secret. La nivel general pot apărea în lume diverse lucruri care dintr-o dată încep să fie discutate și se petrec lucruri în lume despre care începem să tot auzim. Luna în acest moment este în tensiune cu Pluton. Semnul în care se regăsește Luna este guvernat de Pluton. Pluton este în Vărsător acum, în retrogradare, adică în acea zonă a conștientizării. Vărsătorul este cel care ne vorbește despre mase mari de oameni, rețele mari de oameni, întreaga lume, dar și spiritul civic. Scoate la suprafață poate nereguli la nivel de umanitate sau lucruri cu care ne confruntăm toți la Indigo. Toate situațiile noastre de viață parcă dintr-o dată seamănă unele cu celelalte. Să fiți un pic atenți, să vedeți dacă nu cumva ceea ce trăiți voi mai trăiesc și alții, pentru că nu este o coincidență. Apoi Capricornul ne vorbește despre disciplină, despre organizare, despre structură, despre autorități, despre instituții, autoritatea din viața noastră sau noi ca o autoritate. Nivelul nostru de maturitate și puterea noastră de decizie, asumarea vieții. Soarele se regăsește în continuare în Gemeni, unde și Jupiter își tot face de cap. Pot apărea schimbări la nivel meteorologic, să fiți precauți în această direcție, dar și schimbări de dispoziție sau de păreri
care pot fi personale sau, să spunem, induse, preluate. Prieteni, dragi, oameni necunoscuți sau oameni cunoscuți, veți vedea că toți avem cumva aceeași poveste. Și da, trebuie să vorbim din ce în ce mai mult despre noi ca și colectiv, pentru că veți vedea în zilele ce vor urma și în lunile ce vor urma că lumea va traversa așa niște situații unde lozinca, unde smulți puterea crește, va fi de mare impact. Acum, să vedem cum se prezintă această zi. Uite, iubirea este în aer când Cupidon este prin preajmă. Este vorba și despre răni vechi, este vorba și despre răni actuale, dar este vorba și despre potențialul nostru cel mai înalt, despre iubire de suflet, iubire sinceră, empatie și, după cum am spus, spirit civic. Deci, subiecte tabu în relațiile de iubire, în relațiile cu ceilalți. Îndrăznim să vorbim despre lucruri care poate ne-au creat disconfort. Nu ne-am simțit în siguranță în zona noastră intimă, intimă în sensul de apropiere, foarte imediată, să spunem, unul la unul cu cineva. Lucruri care pot fi vindecate, odată și pentru totdeauna. Durerea poate fi alchimizată, poate fi vindecată, transmutată. Și universul, sigur că da, lumea în care trăim ne împinge către așa ceva, ne împinge către vindecare. Noi avem acest prilej, această ocazie să ne folosim liberul arbitru și să facem alegeri conștiente, pentru că altminteri, din păcate, rulăm acest program al autodistrugerii sinelui și implicit colectiv. Și intens. Luna în Scorpion sigur că vine cu această stare de ușoară anxietate, poate, în legătură cu banii, relațiile, în legătură cu mentalitatea, cu ideile pe care le avem, pentru că Mercur și Venus se regăsesc deja sub influența racului, rac care înseamnă casă, trecut, emoție, întoarcerea la emoții, să avem grijă ce emitem, cum emitem, pentru că toate emoțiile noastre generează magnetic realitatea pe care o trăim. Pot apărea schimbări la nivel de relație, până și la nivel de relație cu banii. Că noi înțelegem că noi suntem banii, pentru că energia banilor este tot una cu energia noastră și că noi suntem cea mai importantă monedă. Vom putea accesa și energia banilor mai ușor. Hai să vedem. Ziua de 18, pajul de monede, 10 de cupe, 6 de bâte, 3 de spade, cavalerul de cupe și împăratul. Treci peste ceva ce ți-a provocat anxietate, ce nu te-a lăsat să te desfășori și să crești. Ideile tale bune pot fi puse acum în practică. Poți înțelege ceva foarte important pentru tine și viața ta la nivel general. La nivel personal, există aici un mic blocaj, o situație care îți creează disconfort, care poate îți displace, poate s-a repetat în timp și în spațiu de-a lungul timpului, dar ai acum ocazia să reevaluezi, să corectezi acolo unde este cazul sau să iei o decizie, să corectezi lucrurile care poate nu funcționează pentru tine la nivel profesional sau la nivel financiar în acest moment. În zona aceasta a planului financiar, ori îți vine ție o idee fabuloasă despre cum să faci să descurci o situație, să treci peste un impediment, ori cineva te ajută să crești cu un sfat bun, dar este un sfat care ție îți generează o emoție extraordinar de bună, pozitivă și binele atrage bine. Ai aici o discuție poate cu un șef sau o șefă care îți aduce acum o corectare a unei situații, un lucru bun, un avantaj.
ceva ce ție îți face plăcere, o victorie, o împlinire, ceva ce crește, o discuție care, odată ce a avut loc, începe să se extindă ușor, ușor, fără ambiguitate. Devine din ce în ce mai clar ceva pentru tine în zona aceasta financiară și în zona profesională. Vei avea cum, există potențialul pentru ca tu să capeți claritate. Uite, pe de o parte, este ceva întuneric, ceva te deranjează, dar pe de altă parte, cu mâna ta dreaptă, ești capabil să generezi abundență și prosperitate. Iar noi aici avem capacitatea să generăm abundență. Începând cu această zi 18. De ce? Pentru că nu este doar importantă această zi, ci întregul lanț de evenimente despre care vă vorbeam și anul 2008, când am avut acea mare criză financiară. Aici este un as de spade. Parcă de această dată, dacă, ipotetic vorbind, s-ar întâmpla ceva, ai fi mai pregătit. Parcă de această dată, dacă ar fi o situație similară, te-ai putea descurca pentru că ai deja experiență din trecut. Sau ia informația aceasta și folosește-o. Dacă s-ar întâmpla, uite, de această dată ai avea o mică experiență despre cum să navighezi printr-o furtună. Spun chestia asta pentru că pe 9 iunie, când de altfel Marte a intrat în semnul Taurului, Marte, acțiunea, voința, determinarea, forța militară, războinicul a intrat în semnul Taurului, care este semnul banilor și al confortului, al materiei prime. Și tot atunci citiți voi pe internet, ca să nu mi filtreze mie aici algoritmul prea mult informațiile, despre o țară din Est și o țară din Vest care a avut un acord făcut încă de demult legat de petrol. Și aduc în discuție acest lucru pentru că vorbim despre un acord care a dăinuit foarte mult în timp, vorbim despre valuta respectivă care a fost susținută în mare parte de acest petrol și aceste resurse care se regăsesc sub pământ sunt regăsite în astrologie sub semnul Scorpionului, unde acum avem această lună în Scorpion și vorbim despre aceste lucruri și astfel de efecte se vor vedea în următoarea perioadă. Pluton va intra puțin și în Capricorn, în retrogradare fiind, va mai genera aici niște efecte ca urmare a șederii lui prin Capricorn din 2008 până anul acesta. Și uite că la nivel financiar tu poți acum să iei o decizie importantă care să-ți asigure un viitor mai bun. Un plan de rezervă. Ochii mari, urechile deschise, filtrează informația și cât poți tu, fă-ți un plan de rezervă. Indiferent dacă ești angajat, antreprenor, freelancer, lucrezi pe cont propriu, nu ai niciun serviciu, toată lumea se poate descurca cu un plan de rezervă. Bun. La nivel de relații. Pentru cei care aveți copii, există o mică provocare aici. Când spun provocare, nu spun ad literam. Spun că are o durere, o frustrare sau o emoție. O neîncredere în sine pe care tu acum o poți corecta sau o poți reda. Poți reda copilului tău încrederea pentru că are nevoie de sprijin. Traversează unul dintre copiii tăi sau singurul tău copil acum o situație unde are nervi în stomac, are o mică tensiune, o stare de disconfort, fie se pregătește de un examen, fie are un eveniment la care trebuie să participe, are o situație, îl deranjează ceva, dar tu, prin autoritatea ta, pentru că vorbeam despre autoritate ca părinte, îl poți ajuta să-i aduci lumina înapoi în suflet și în conștiință, chiar dacă sau oricât de intensă ar fi situația pe care copilul tău o are acum. Te vei descurca. Tu ești autoritatea din viața sa,
indiferent de vârsta pe care o aveți. Pentru cei care sunteți singuri, apare o șansă când înțelegeți că aveți de ales, când înțelegeți că voi vă creați singur realitatea și când înțelegeți că sunteți singurul blocaj din viața voastră. Lăsați iubirea să vină către voi. Fiți atenți la afirmațiile pe care le faceți. Reiterez, spun de fiecare dată, fiți atenți la ce generați în câmpul vostru și în ce egregor stați, pentru că se poate. Fiecare sac are un petec, întotdeauna. Încercați să vă deschideți mintea, să fiți optimiști și să fiți maturi, să vă asumați puterea, independența, individualitatea, să vă cunoașteți pe voi înși vă, să fiți puternici și optimiști, pentru că, uite, aici este cineva care vă privește fix în ochi, adică există un potențial major să cunoașteți pe cineva. Și da, poate avea legătură cu anul 2008, poate avea legătură cu foarte multe lucruri, 2012 și așa mai departe, pentru că totul se întâmplă ciclic. Chiar și cu 2011, când Neptun a intrat în Pești, pentru că și Neptun retrogradează în curând și este și acolo pe muche de cuțit, să-i spunem, pe gradul acela anaretic care ne zbuciumă, adică iubire, romanță, poeți, declarații de iubire, confuzie, proiecții, iluzii. Saturn, care retrogradează în curând, ne așează în poveste lucrurile mai clar. Vom fi unii dintre noi penalizați dacă suntem încă copii sau dacă visăm cu ochii deschiși, dacă nu ne maturizăm sau dacă nu dăm pur și simplu drumul oamenilor care ne stresează, ne tensionează și nu ne aduc bucurie. Ținem de oamenii care nu ne fac bine prin percepția noastră, desigur. Cei care sunteți în relații deja, treceți peste o supărare, cineva vă împacă aici, voi, partenerul vostru, ați fost un pic supărați, necăjiți, poate în zona aceasta a serviciului sau la nivel de comunicare. Ați avut o perioadă în care ori ați fost separați cumva sau v-ați deconectat puțin, dar uite că începând cu această zi de 18, lucrurile par să se așeze mai bine în poveste. Cineva are grijă de voi. Pur și simplu veți simți în această zi sau începând cu această perioadă că dacă voi sunteți vulnerabili, cineva vă asigură protecție. Sunteți cumva pe mâini bune sau puteți spune partenerului dacă asta este provocarea pe care o aveți, că nu vă simțiți în siguranță, că nu simțiți că aveți un sprijin, indiferent că sunteți domn sau doamne. În relații, dacă nu avem un sens comun și un numitor comun și aceleași planuri de viață, lucrurile nu prea pot să funcționeze pentru că evoluăm diferit și apoi o luăm pe căi diferite. Cumva există o întoarcere în aceeași stație și de aici vedem dacă mergem în aceeași sau către aceeași gară sau nu. Acest gen de influență energetică este aici. Unde-s doi, puterea crește. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cineva se poate uita către trecut, sunteți voi mai melancolici astăzi, există așa o vibrație care vă ademenește poate ușor către trecut pe unii dintre voi și vi se spune amintește-ți și devină conștient de ce a fost acolo, pentru a vedea dacă ai ce să regreți sau nu. Dacă ai ce să regreți, te maturizezi, vorbești cu fostul sau cu fosta și vedeți ce puteți face pentru această desăvârșire și pentru această victorie, pentru a o lua de la început, însă este nevoie în această etapă a maturității, în această vibrație a binelui suprem al vostru ca și cuplu. La nivel de plan emoțional, aveți o bucurie. După o perioadă de stres se întâmplă ceva bun aici pentru voi, o veste bună care vă face realmente să vă eliberați așa, să respirați ușurați. La nivel medical, pare aici a fi o provocare. Unii dintre voi nevralgii, chestii legate de creier, sistem nervos, poate anxietate, dar uite că există lumină. Cu luna în Scorpion avem tendința să vedem răul cel mai rău. Știind aceste lucruri, controlați voi mintea, încercați să vă controlați mintea.
5 de monede. Să lăsați în spate această stare de a fi al nimănui, pentru că nu sunteți ai voștri. Voi sunteți ai voștri. Se reglează o chestiune legată de bani. Încep să vină banii. 8 de cupe. Luați voi această hotărâre de a avansa. Veți avansa, veți găsi niște bani, modalități prin care să îi faceți sau să îi obțineți și veți rezolva o chestiune importantă. Alții dintre voi veți obține un ajutor pe care înainte nu-l aveați, un sfat de care înainte nu beneficiați. Veți găsi deschidere sau apreciere sau disponibilitatea cuiva să stați de vorbă, să lămuriți o situație. Împărăteasa. Și vă revine pofta de viață. Venus în Rac, să știți că este o Venus melancolică și este o Venus mămoasă, este o Venus feminină, este o Venus care se uită către iubire, este o Venus care plânge, este o Venus care prin a plânge eliberează emoții negative. S-ar putea ca cineva aici să plângă sau voi să consolați pe cineva, sau dacă aveți această emoție blocată în voi, o puteți descărca prin plâns. Nu este un plâns de durere, este un plâns de eliberare. Asul de cupe, este un plâns de eliberare, este un plâns de vindecare. Apare ceva ce salvează ziua, apare ceva ce vă dă încredere, chiar și așa în această lume unde cerul e plin de nori. Noi vedem lumina, pentru că noi suntem lumina. Noi o generăm. Bani, o șansă pentru serviciu. Uite, aici avem o vrabie în vârful acestei bâte, adică capacitatea să vorbim, capacitatea să ne înălțăm, capacitatea să ne ridicăm deasupra planului pentru a avea o perspectivă amplă. Apare cineva nou, sunteți sprijiniți în relații, știți ce vrea inima voastră, fără dubiu, vindecați o rană, la propriu sau la figurat, o rană medicală. 3 de bâte. Și vă faceți planuri. Cumva aveți niște așteptări care, prin acest potențial, pot deveni realitate, pot fi îndeplinite, se pot concretiza. Așteptările voastre par de această dată să fie realizabile, să fie concrete, să fie realiste. Să vedem în zona financiară. O schimbare de perspectivă, o schimbare de direcție, o schimbare de la ceea ce se întâmplă astăzi către ceea ce vă doriți voi. O schimbare binevenită și bine meritată. În zona planului emoțional, coroana, chakra coroană, nivelul de înțelegere, numărul 28, care este numărul abundenței și putere personală, puterea de vindecare, metaforic sau real, la propriu sau la figurat. Vă vindecați de ceva, puterea să vindecați o traumă, poate fi și cea a banilor, poate fi și ceva legat de relațiile voastre, puterea să înaintați către stabilitate, către un 4, către ceea ce vă doriți voi. Evident, cum este cartografiat acolo în mintea voastră, în nivelul vostru de credințe și de valori. Aici apare însă și o schimbare, apare și o nevoie de a face ceva diferit. Iar la nivel de relații, avem întâlnire. Pentru cei singuri, să îndrăznești, nu să speri, să ai încredere că fiecare sac are petecul potrivit. Fiecare suflet are și un alt suflet, pereche, cu care rezonează. Pentru cei care sunteți în relații deja, această stare de izolare și de singurătate, de neliniște, se rezolvă. Trebuie doar să discutați deschis despre ceea ce vă doare, cu calm, cu disciplină, concret, pentru că se armonizează o situație. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, să înțelegeți pe cine așteptați, pe cine vreți înapoi, dacă merită sau nu această poveste. Talismanele.
Bună, îmi vine să plâng. Am spus mai devreme despre lacrimi. Da, sunt lacrimi de eliberare și după, uite, merg la culcare liniștit sau în sfârșit mă eliberez și mă trezesc din această durere. A venit timpul. Uite, să cred în mine și în puterea mea. Aici este o iubire, aici este înțelegere, este o zi unde pot avea parte de înțelegere dacă eu mă aliniez la lucruri bune. Și să știți că așa este. Uite, doi oameni care discută la fel, dar aici este un rece-cald, rece-cald. Doi oameni care discută și se pot înțelege. Rece-cald, rece-cald. Cumva puteți ajunge la o temperatură optimă. Un cadou pe care îl puteți primi sau o situație foarte veche își găsește acum o soluție prin mâinile voastre. Prin mâinile voastre. Alții dintre voi veți avea niște semne, niște vești care salvează ziua, care vă schimbă starea de spirit, o discuție cu cineva din trecutul vostru, nu neapărat iubit sau iubită, niște semne de la univers reale, concrete, în mâna voastră și o cheie, o șansă, o oportunitate, o reușită, un câștig. Ia uite încă o dată. Și veți avea de ales calea aerului, calea mentală, rațiunea, avem aici avionul, sau calea apei, emoția. Și cumva este un echilibru aici necesar. Reparați ceva, uite, și avem două modalități, două direcții. Sau voi și cineva ajungeți din ce în ce mai mult la un acord comun. Și nu vorbesc doar despre relațiile de iubire. Ai o provocare, ajungi cumva la o mică înțelegere cu cineva astăzi, este o reușită. Eu vă mulțumesc tuturor, vă îmbrățișez cu drag, să aveți o zi minunată și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!